Bun găsit, oameni buni, la o nouă emisiune. Invitatul meu din această seară, domnul Peter Roman, fost prim-ministru, președinte al Senatului, președinte al Partidului Democrat, ministru de externe? Sigur. Și ministru de externe. Sigur. Păi ce, iar doar un... funcția de președinte vă lipsește. Dar nu e timpul pierdut. Așa crezi tu? Și eu zic, pe la ce? Păi... Am zis acum vreo 4 ani că nu mai fac politică și că nu o să mai intru în politică, așa am zis. Stați, domn președinte, un pic. Păi să-i luăm pe rând. Mircea Joană nu se știe, adică e cu NATO, cu asta. Chioveși e ca și pa. Și ce ne-a mai rămas? Ciolacu și Ciucă. Păi totuși, serios acum, adică e la altă categorie. Nu sunt măgulit, sunt onorat că, nu vorbesc că serios lucrul ăsta, pentru că o discuție ca aceasta e o discuție ar trebui să fie o discuție foarte... foarte serioasă. Întotdeauna românii, vrând nevrând, ca să spun așa, mai mult vrând decât nevrând, au avut așteptări în legătură cu președinții. Cu toți. Au avut mari așteptări. Așa e făcută, așa e mentalul colectiv al românilor și nu numai. Românilor în mare măsură. A românilor în mare măsură, știi, și dacă e să Dar să de evaluezi, ce e făcut al românilor așa? Probabil pentru că veneau ține, după 50 ține, de dictatură ține, și a fost ține, un tătuc. Ține de... Păi nu am avut președinte și sub dictatură, nu? Păi nu, asta zic, am avut un tătuc. Eu cred, da... Că alții nu au fost alți președinți. Eu cred că... Poate că nu este imaginea... Cred că nu e imaginea tătucului, cât imaginea unui om care ar avea, dacă ar vrea, ar avea în mâna lui multe lucruri bune pentru ei. Așa gândesc foarte mulți români. Eu știu că am făcut campanii pentru președinție, am fost și aproape să... N-am candidat când puteam să câștig, sigur, cred eu, în 1992. A fost și o zi la fel. A fost o mare greșeală. De ce n-ați candidat în 92? Eu am avut impresia că trebuie neapărat să-mi țin... o promisiune pe care am făcut-o când am câștigat congresul, marele congres din 1992, al Convenția Frontului Salvării Naționale, când am devenit, pe urmă, Partidul Democrat. Și am zis, domnule, eu nu îl înving acum pe Ion Iliescu, că l-am învins 64% am luat noi, pentru ca să candidez împotriva lui. Ori, în politică, așa ceva n-ai voie să faci, trebuie să singur. Și am avut... E o poveste simpatică. Am avut dovada că am greșit. Întâi că toți oamenii de lângă mine, cei mai apropiați oameni, mi-au spus tot timpul, până în ultima clipă. Candidează. În special, bunul și marele meu prieten de inimă, de suflet, de minte, Ioan Aurel Stoica, tot timpul îmi spunea. Eu am avut un fel de încăpățânare stupidă. A fost candidat până la urmă, nici nu... Întâi trebuia să fie... Eugen Dijmărescu, el s-a retras, în fine, a fost Caius Dragomir, o eroare totală. Și eram într-o campanie cu el în septembrie 91, când a fost, sau în octombrie, când a fost, 92, pardon. Și eram într-un, cred că eram chiar la, în Oltenia, eram chiar la, în, la Băilești. Și era adunată multă lume. Și eu îl prezentam pe Caius Iacob. Lumea venise, bineînțeles, să-l vadă pe Peter Roman. Dom'le, și țin minte și acum, la un moment dat, după ce așa, un... Dom'le, uitasem, sincer, acum mi-am adus aminte, ascultându-vă pe dumneavoastră. Un bărbat, care se vedea că este un tehnician de agricultură, poate era brigadier, dar un om care arăta impecabil. Așa, știi, cum ți-l imaginezi, serios, îmbrăcat corect, cu niște trăsături românești în sensul cel mai bun al cuvântului. Să nu mă înțeleagă... Că era vorba despre vreun italian. Da, exact. Așa cum ai spus. Zice, domnul Roman, eu nu înțeleg nimic. Eu am venit aici, fiindcă eu cred că trebuie să fiți președintele României. Chestia asta cu domnul ăsta nu mă interesează. Și a plecat. Incredibil. Da. Atunci am știut că am greșit.
Adică de la acea... Da, o întâmplare de felul ăsta... Replică puternică, decisă, clară. De la un om care arăta într-un fel și așa mai departe. Da. S-ar fi scris altfel istoria României. Probabil că da, pentru că eu atunci mă bucuram de un mare sprijin în Occident. Asta e adevărul. Și erau două fațete ale noii democrației. Ion Iliescu și Peter Roman. Total diferite, chiar dacă au fost împreună. După mineriada care a înlăturat guvernul Roman prin violență, forță, ții minte, incendieri, în fine. Am fost pe stradă din prima până în ultima clipă. După mineriada aceea, sigur că eram complet la opusul lui Iliescu. Asta e adevărul. Și de altfel, în 96, el a fost învins. Deci aveți un regret legat de asta. Nu e vorba de un regret. E un regret acum că suntem într-o noi, nu de nimeni. Să-l numesc, e mai mult decât un regret, e sentimentul unei greșeli. Și a mai fost vreo una importantă? Nu, de nivelul acesta nu. Asta a fost cea mai importantă. Uh-huh, uh-huh. Da, mi-aduc aminte, Ania. Păi uite, apropo de meeting-uri astăzi și de însuflețire, păi politicienii români nu mai sunt la niciun meeting pentru că sunt fluierați. Păi, numai că sunt aduceți-vă aminte meeting-urile pe care le-ați făcut în anii ferească Dumnezeu. Am avut meeting-uri cu 100, 200, cu 200 de mii de oameni. Da, da, da. Eu mi-aduc aminte. Dar eu am fost ca tânăr reporter atunci. Era un elan excepțional și oamenii aveau convingerea că mergem către bine. Și credeau un politician. Și credeau un politician, da. Credeau un politician. E mare lucru. Credeau un politician, indiferent că eram noi sau că era... opoziția, credeau că și politicien. În opoziție eram, da, cum de exemplu era fără îndoială un om care s-a bucurat de mult, mult respect, cum a fost Corneliu Coposu. Corneliu Coposu, Ion Diaconescu, când Diaconescu, da. Vă aduceți aminte, atunci era. Bun, păi și vreți să vă stric seara să vorbim despre actualitate sau? Să vorbim despre ce dorește, Marius. Păi nu, dar m-ați întors așa în timp și în alte vremuri, apropo de oamenii că dau în politicieni. Au votat, da, erau un număr mare de oameni care mergeau la vot. Dar nu credeau în mod absurd. A, nu! Credeau pentru că, în mod cât se poate de evident, ei știau că politica poate să facă bine dacă este condusă de oameni cum să cade, de oameni competenți, de oameni cărora le pasă. Eu ți-am mai spus cea mai frumoasă, cred că ți-am mai spus, cea mai frumoasă, cel mai frumos compliment pe care l-am primit eu a fost, cred că tot aici am spus, eram în 1991, până aprilie sau mai 1991, și a venit la mine un mare cap politic care era Silviu Brucan. Uriașă. S-au spus prostii despre multe. Și el vine la mine, eu l-am primit cu tot respectul. Zice, mă Petre, mă, zice, vouă chiar vă pasă. Atât mi-a spus. Uh-huh. Vouă chiar vă pasă. Cel mai frumos compliment care l-am primit vreodată. Da. Eu mi-aduc aminte că m-am dus să iau un interviu, l-am sunat, da, hai, vino încoace, vino, vorbea așa tărăgănă, vino, eram reporter la Curierul Național, deci era în 91. 91, da, nu mai departe. Da, 91. Și am strigat la poartă că nu erau pe vremea aia cu telefoane mobile, nu era nimic. L-am văzut, a dat pe deaua, s-a uitat la mine, a văzut și a dat drumul la câine. Serios, mi s-a părut genial. Adică nu vrea să stai de vorbă? Nu, mi-a dat drumul la câine, adică lasă. Dar râdea, l-am văzut că după aia râdea în spatele perderei. Cam mai târziu, da, sigur. În câțiva ani, să fie invitat o dată pe săptămână la Marius Tucă Show. Și tot povesteam de aia și emesc și aducea aminte. Cred că ai avut, și că a făcut-o intenționat. Ai făcut, sigur, nu. Ai făcut niște emisiuni excepționale cu el. Da, pentru da, că da, el da, avea da, o analiză formidabilă. Acum îl amintim. Și nu avea interese. Dar uite, să spunem un lucru care e definitoriu. El scrisese în 1900... Scrisoarea ce? Nu, las-o. Nu, vorbesc de totul altceva. El scrisese prin 1970-71. A scris o carte care se numește Originile politice americane, care este carte de căpătăi în America așa cum. Știa bine democrația. Dom'le, și viața, adică, politică românească. Nu, Originile politice americane. Am zis românească, americane, scuze. Americane. Fusese ambasador. Știa, fusese acolo, știu bine. Dar cu mintea asta lui, în fine, foarte bine. Bine, a strigat și eu atunci la Dămăroaia. Că el stătuse, fusese în domiciliu forțat. Domiciliu forțat în Dămăroaia și acum asta era undeva, pe Chopin, pe străzile astea pe aici.
alea unde stăteau scriitorii, mă rog, cred da. Că era chiar vis-a-vis de casa în care a stat Mihai Beniuc. Și am strigat și eu, la Dămăroaia. nu puteam, adică a dat drumul la câine și a pus pe mine. Punând în față cele două românii, domnule prim-ministru, România celor ani cu încrederea pe care oamenii o aveau în politicieni și nu în toți politicienii, într-o mai mică sau mai mare măsură, și cu România de azi, se mai leagă ceva? Mai seamănă? Mai au ceva comun cele două românii? Întâi de toate este faptul că la rece, cu datele în mână, cu cifrele în mână, dar și cu realitatea trăită, România este mult mai departe decât a fost. Mult mai departe. Din multe puncte de vedere. Multe puncte de vedere. Am văzut zilele trecute indicele calității vieții la toate țările din lume. România în perioada 1990-2020 a făcut un salt enorm din datele publicate de... E un studiu cu toate țările din lume, da. Sigur, ar fi putut să fie... Adică în 30 de ani. În 30 de ani. Dar sigur că ar fi putut să fie mult mai bine în sensul păstrării. Acum... Dar nu sensul ăsta. E clar că România s-a schimbat, s-a transformat. Dar dacă ne... Sunt două aspecte aici. Întâi, aspectul politic. Într-adevăr, eu am sentimentul să-mi fie iertat dacă deranjez, dar n-am încotro, că foarte mulți dintre cei care sunt la conducerea României astăzi, în politică, nu au acest sentiment al că le pasă, că sentimentul răspunderii, așa cum cred eu că trebuie să fie în politică. Eu când eram prim-ministru, aveam sentimentul că tot ce nu se întâmplă, tot ce se întâmplă rău în România, eu sunt vinovat, eu ca o răspundere. Ceea ce era cu totul excesiv, pentru că veneam după 25 de ani de Ceaușescu, dintre care ultimii 10 catastrofali. După 45 de ani de comunism, hai să fim. Bun, cu toate, dar în special ultimii 10 ani fuseseră devastatori. Și am construit în politica românească, reforma românească, cu oamenii cei mai competenți. Slavă Domnului, România avea mii de oameni, zeci de mii de oameni de mare calitate. Ok. Educați în regimul comunist, atenție, care din punct de vedere al școlii făcuse un salt uriaș. Am vorbit despre asta, lucrurile sunt foarte clare. Profesioniști acum, în foarte multe domenii. Din punct de vedere economic, însă sigur că s-a pierdut dar oamenii? Mult. Oamenii mai știe cineva? Eu n-am văzut niciun studiu serios și îmi pare rău că nu se face așa ceva. Asta ar trebui să fie un studiu făcut de care, statul să, fie, român, care să, fie, să fie plătit, subvenționat de guvernul exact, României. Fă domne o analiză sociologică. Nu uita că sunt 3 milioane jumate de români care trăiesc în străinătate, da? Du-te și fă, vezi ce e aici. Du-te. Deci sunt, acum România, noi suntem fără îndoială o națiune destul de coezivă. Adică ne ține ceva evident legați împreună. Ceea ce e mentalul colectiv, identitatea manelele națională, tot ce vrei. Manele e o manifestare culturală oarecare. Glumeam. Și cred că glumeam. Dar există, e un fapt. Da, suntem, dar, uite, e foarte bună observație. Stați o secundă, că nu trecem mai... Dom'le, ne ține ceva, e adevărat. Românii cu toate, cu bune, cu rele, cu toate astea, sunt o națiune și cu milioanele plecați, e sunt, foarte interesantă sunt, și adevărată observație. Sunt. Sunt și încă o națiune cu multe resurse neexploatate, nevalorificate, needucate, cum erau educate în vremea aceea, pentru că eu nu pot să mint, nu? Eu am ieșit la baricadă, puteam să mor la baricadă împotriva, eu chiar eram împotriva lui Ceaușescu, dar și a regimului comunist, că trecusem, pusesem în Franța la doctorat, prin urmare aveam o taică meu, îmi deschisese mult ochii, prin urmare era... Dar asta nu mă face să anulez lucrurile reale care s-au întâmplat, pentru și că, lucrurile bune care pentru s-au că saltul civilizațional făcut de comunism este uriaș. Este uriaș.
Adică noi ajunsesem în anii 70-80, asta cred că am mai spus-o, să avem un învățământ universitar care producea elite, nu mai puțin decât în Occident. Eu sunt una dintre dovezi. Am ajuns în Franța și am fost profesor, doctor și profesor la 3 universități. Nu eram un geniu, eram produsul școlii românești. Din vremea comunismului, că e foarte important. Păi de atunci, sigur. Dar să ne întoarcem la studiul ăsta. Chiar așa, domnule, nu vine guvernul României, cheltuiește miliarde. Dar cheltuiesc niște bani nerușinați pe nu știu ce tâmpenii, în loc să facă o cercetare aprofundată ca să știe care sunt trăsăturile mentalului colectiv românesc acum. Cu cine lucrez, mă, frate? Eu când eram, ca să vezi ce am moștenit de la când eram prim-ministru și a fost de mare ajutor pentru mine. Da, vă ascult. Primeam informații ca prim-ministru din două surse. Din trei până la urmă. Una era de la Ministerul de Interne, porma a fost de la SRI și mai primeam și de la Armată. Bun. Cele de la Ministerul de Interne au fost în continuare pe făgașul pe care erau. Știi cum se numeau? Nu. Zilnic. Starea de spirit a populației. Ce însemna? Fiecare polițist din ultimul sat raporta ceva. Uh-huh. Se făcea o sinteză undeva și asta ajungea la mine. Mi-a fost de un enorm ajutor. Starea de spirit a populației. Ce mi-a venit de la securitate, de la SRI, era foarte slab și rău orientat. Ce venea de la armată era destul de legat de probleme de apărare, adică nu avea altă conotație, să zicem, de natură politică. Bun, deci, până și atunci, sau mai ales atunci, exista o modalitate, dar o modalitate care nu putea să fie mincinoasă. Nu era propagandă. Nu era nici studiu, dar era o lucrurile care se poate era adevărate. O sinteză făcută de la raportările de la, dom'le, chiar nivel, asta de la nivelul de jos. De spirit a populației. Da, adică ceea ce se numea sectoristul. Noi astăzi sunteți de acord că să cumpărăm două submarine? Nu știu de chestia asta, habar n-am. Citiți presa internațională, citiți tot. Nu, uite, citesc tot, dar uite asta. Două submarine, două miliarde, un miliard de... De unde să le cumpărăm? De la francezi. De la francezi? Da. Eu știu, cineva poate că a făcut o analiză strategică. Bun, vorbeam de educație, domnule. E posibil să aibă sens. Păi nu, dar vin prin 2030, 2040. Nu chiar așa de târziu. Dacă vin din Franța... Pe vremea dumneavoastră? Nu, noi fabricăm armament. Dacă vin din Franța, ce? Având în vedere că Franța a fost dată rău peste cap din cauza că Australia, care trebuia să cumpere submarine... A renunțat și le iau de la americani. Și le luăm noi de la francezi, ceea ce nu e rău. Păi nu e rău pentru francezi. N-am în față o analiză apropo militară. Apropo de educație și de învățământ. Păi nu e vorba că nu avem bani pentru nimic. Bun. Greva profesorilor. Da. Cum vedeți, domnule prim-ministru? Ce să văd? Văd că această grevă este un strigăt disperat în fața unei situații de o nedreptate strigătoare la cer. Asta e. Corect. E foarte... Asta e tot. E adevărat. Și guvernul de ce nu vine, de ce amână, de ce... E mai rău decât o greșeală, e o eroare, e mai rău decât o eroare, e un fals și așa mai departe. Du-te până unde vrei. Bun, dar a spus... Am dat un exemplu în sensul ăsta, că am avut ocazia. Mă duc foarte rar la... Știu. Mă duc da, acolo când unde... Dar când e vorba să merg să discut o temă... O discutați. Și a fost asta tema. Și am spus, dom'le, vă amintiți când acum câțiva ani, în fața unui strig al populației, s-a creat un consens politic și s-au dublat salariile în medicilor și personalul medical? Da. S-au dublat. Am rezolvat o problemă? Am rezolvat. Păi cum vreți să trăim? Cum vreți să trăim ca țară în contextul actual, fără educație? Cum? Și de domn președinte, ce ziceți? Întâiul profesor al țării. Ce să spun? Pot să spun multe, dar vreau să spun un singur lucru. Am fost lângă dânsul la prima campanie electorală și unul din motivele pentru care am fost alături de dumnealui, eram Partidul Național Liberal, bineînțeles, a fost România educată. Al doilea motiv era
vom intra în Schengen. De ce râzi, Marius? Păi așa a fost. Ce, apropo de ce s-a întâmplat, nu râdeam de dumneavoastră. Păi așa a fost. Și de doamna ce ziceți? Nu, păi lăsați cam eu. Spui tu, dar eu nu. Păi eu spun și dumneavoastră comentați ce spun eu. Eu nu comentez. Păi mai inversăm un pic rulele. Domnule prim-ministru, o știu bine pe doamna Miora Roman, n-am văzut-o în vreo apariție publică. Am crezut că... De care doamnă vorbeai? Doamna Carmen Iohannis. A, păi a zis de Miora. Nu, zis de doamna ce spuneți. Da. Nu, de doamna... Și doamna Miora Roman. Nu știu, după aia am un punct și am încercat o propoziție. Okay. O știu bine. Am confundat lucrurile. Nu am văzut-o să participe, nu a făcut parte din viața niciun fel, da? Bun, de doamna Iohannis întrebam. Da. Știți scandalul cu bijuteriile și așa mai... Profesor, când a fost întrebată dacă e în grevă, a spus că nu face politică. Totuși, cum comentați asta? Vreți să le comentez eu și dumneavoastră să comentați ce spun eu? Nu. Deci unul. Sincer, este un singur grup, o să spun. Și anume spun că, eu mai multă. Și anume că soția unui președinte se poate foarte bine, își poate continua, cred eu, cariera dacă își dorește lucrul ăsta. Mi se pare normal. Suntem într-o lume deschisă. În al doilea rând, soția unui președinte, cum ar fi președinte al României, nu se implică public în nimic care să dăuneze misiunii soțului, misiunii de președinte. Asta e o altă remarcă de ordin general și bineînțeles că s-ar aplica și în acest caz sau în orice alt caz. Bineînțeles că poate să spună părerea, dar nu o spune public dintr-un motiv simplu, că fiind soția președintelui este imediat interpretat într-un sens sau altul. Poate să spună părerea lui, soțului, și Miora Roman mai îmi spunea niște lucruri, mai mă trăgea. Firește, acasă când ajungea, da, normal. Firește, pentru că avea și ea semnale ei. În primul rând, cu oameni, o femeie foarte, foarte deșteaptă, cum cred că este și doamna Carmen Iohannis. Deci stați un pic, că nu vă las. Nu mă lăsa. A fost vizita președintelui Germaniei la Sibiu, da? Și au fost împreună cei doi președinți. Și la un moment dat, în timp ce se mergeau de la un obiectiv la altul, cei doi președinți, cine credeți că a ieșit în calea convoiului cu un grup de copii? Doamna Carmen Iohannis. Domnul prim-ministru, iertați-mă. Poate că era un lucru stabilit dinainte. Ce era stabilit dinainte? Să vină cu copii. Păi de ce să vină cu copii? Pentru că e profesoară, eu știu. Păi stați un pic, în primul rând că profesorul era în grevă. A, s-a întâmplat acum? Da. Am crezut că s-a întâmplat mai demult. Nu, serios vorbesc, că nu... Și ziariștii au întrebat-o, dar dumneavoastră ce face? Sunteți în grevă? Nu sunteți în grevă? Da. Și a spus că eu nu fac politică. Păi, stați un pic. Greva nu înseamnă politică. Tocmai că nu înseamnă politică. Doi, sunt soția președintelui Iohannis, în legătură cu copiii, am găsit de cuvință ca astăzi să ieșim, vin doi șefi de stat, chiar dacă e vorba... Dom'le, nu răspundea la nicio întrebare. Bun, faptul că a ieșit... Adică copii de școală, copii nu? Copii de școală, da. La care era la care e profesoară. Dumnezeu este profesoară. Bun, în fine... Nu mi se pare asta, la urma urmelor... Păi nu, dar nu articulezi în momentul în care ești întrebat. Dar probabil că trebuia să fie pregătită pentru asemenea întrebări. Păi bun, dar e vorba de doi profesori. După aia cu bijuteriile, da? Porți bijuterii de 10.000 de euro, dacă porți. Da? La întâlnirea, la premiul ăsta pe care l-a luat în Germania. Tu fiind profesoară până la urmă, chiar dacă e soția unui președinte. Și în timpul ăsta era și greva. Hai că v-am dat subiecte grele. Hai să trecem la altele, că nu vreau să vă încurc în seara asta. Bun, spuneți-mi și mie cu rotația asta că... E un eșec. Păi nu se vede. Nu că aveți un fil de ăsta foarte trașant. Da. De ce? Explicați. Păi, nu înțeleg sincer. Rotația asta trebuia să însemne că cel puțin așa cred eu sau așa am perceput eu că ar trebui să fie. Ca, cu experiența mea politică, personală și acumulată. Trebuia să fie despre o schimbare, nu numai, adică fără să fie o schimbare a majorității,
Să fie o schimbare în sensul unui nou program. Nimic. Zero în privința asta. Primul aspect. Al doilea lucru. Se trecea de la un prim-ministru la un alt prim-ministru. Era absolut obligatoriu ca, fiind vorba de un lucru anunțat de multă vreme, oamenii români să poată să evalueze și să înțeleagă că urmarea acestei schimbări mergem spre ceva mai bun, nu mai rău. Că nimeni nu vrea nimic mai rău. Mai ales că acordul fusese semnat în noiembrie 2021. Nimeni nu vrea mai rău. Toată lumea vrea mai bine. Adică eu spun lucruri, până la urmă, elementare, nu? Și trei, s-a întâmplat să apară greva profesorilor. Și de ce în nu mai timp ce, în timp ce problema aceasta trebuia să fie rezolvată de mult și trebuia să fie prioritar de la bun început. Corect. Acum să vii să spui, stai să vezi că vorbesc eu, că schimb... Dar de ce nu mai fac rocada acum, că nu înțeleg? Păi acum... De asta... Nu trebuie să rezolve? Păi primul... da, am folosit un cuvânt aici. Rocada e un eșec, puțin la ora actuală. Și mai e ceva, apropo de ceea ce spuneați mai devreme și mi se pare important, că totuși acordul ăsta a fost semnat în 2021. Trebuie să se schimbe lucrurile. Între timp a început un război. A început în 2022. N-am spus puțin mai devreme... Schimbarea politică, dacă este o simplă rotație, de garnitură, o simplă rotație, ea nu corespunde deloc, absolut deloc, situația pe care o trăim. Situația pe care o trăim, în primul rând, aproape iminența unui impas financiar, avem deja atenționări de la Fondul Monetar Internațional, de la Banca Mondială, și ele sunt referințele pentru Uniunea Europeană. Avem situația, evident, păi se vorbește că în 2025 războiul din Ucraina. Intrăm în incapacitate de plată, păi, pe românește. Avem situația creată de războiul din Ucraina, avem situația socială evidentă, avem eșecul Schengen, îngrozitor de usturător. Chiar de data aceasta, până și eu am crezut că au pregătit-o. Până și eu am pregătit. Nu am pregătit nimic. Dragă Marius, mai mult decât atât, poți să mă acuz de ce vrei. Eu am crezut că au pregătit-o. Având în vedere că a fost punct anunțat de Klaus Iohannis la prima campanie electorală. Dar de ce au mai pus-o pe ordine de zi în ultima clipă, domnule prim-ministru? Mă întreb lucruri la care eu nu pot să răspund. Păi ne întrebăm amândoi, sincer. Bun. Și de ce e un eșec rocada asta? Asta, de ce credeți aici, că aici intrăm în speculații mai degrabă. În speculații. Păi putem pe surse... Putem să credem că... Pe surse foarte sigure, iertați-mă doar o secundă, se spune că urma să se facă, numai că a apărut președintele României, Klaus Werner Iohannis, la televizor și a zis că nu se mai face. Și de la televizor au aflat și cei doi... Nu știu. Păi nu vă spun... Nu știu cum este în realitate. Știu că avem de a face totuși cu o coabitare între PNL și PSD. E o coaliție că PSD-ul, 60%, dacă ministru. Ne gândim la felul cum funcționează politica astăzi, PSD-ul ca partid și oamenii de partidului ce așteptau? Ca să vină omul lor prim-ministru, nu? Mai trebuie să explic chestia asta? Nu cred. Nu. Lucrul ăsta nu se întâmplă. Ați oprit aerul că simt că... Nu știu dacă eu pe daia, iertați-mă. Eu nu simt... Da. Am simțit o clipă. Bun, și ce e de făcut? Asta chiar nu este... Nu e deloc... Păi nu, dar nu e deloc, spus, nu e deloc preocuparea mea. Rocada e un eșec, da? Nu au venit cu un program nou pentru că... Păi am spus că eșecul constă din toate lumea, din toate punctele de vedere. Ansamblu de... despre care vorbeam, ansamblu de elemente. Și de ce nu fac rotația, în urmă? Adică nu... Care l-ați întrebat pe cei în cauză? Nu, dar credeți că vorbește vreunul, au fugit toți. Nu vedeți că nu se... Uite, am citit, apropo de asta, o știre care la câteva minute era... Nu, știți, avem două trăsături nenorocite în politică. Care sunt acelea? Imediatomania și evazionismul. Adică,
nu mă interesează decât ce se întâmplă cel mai mult mâine, mai departe de mâine nu mă interesează, și doi, evaziunea. Avem probleme, le ocolesc. Da, pe asta. Asta e ceea ce avem. Uite, în politică. Marcel Ciolacu și Nicolae Ciucă, anunț comun pentru profesori. Își asumă un angajament politic pentru educație. Premierul Nicolae Ciucă și liderul PSD, Marcel Ciolacu, stați o secundă. Mă face ce să... interesează pe oameni că angajament politic, domne? Ce interesează? Domne, dați-ne salariile pe care le merităm. Cum adică? Corect, și eu zic la fel, adică nu se discută asta. Eu... Stați o secundă. Că... Eu m-am confruntat cu o situație... Da, vă rog. Eu, adică guvernul care făcea parte când era ministru extern. Păi erați prim-ministru, nu? Nu, când era ministru extern. A. Ne-am confruntat cu o situație grea. Și anume, era prim-ministru Muguri Sărescu. Era un guvern, și, în primul rând pentru că era Muguri Sărescu și mai eram câțiva, cred că era un guvern destul de cum să cade. Da. Bun. Am și făcut lucruri bune. În momentul ăla România a intrat din nou pe creștere economică, s-au reechilibrat niște lucruri și, bineînțeles, cel mai important lucru, am început negocierile de aderare. Eu, ca ministru pentru de Uniunea Europeană, și cu Muguri Sărescu am pus la cale și am obținut intrarea României la 1 ianuarie 2007, ceea ce nimeni nu credea că e posibil. Cel puțin Romanu Pădure ne-a spus, dacă îmi cereți mai devreme de 2010, e degeaba. Uite că s-a întâmplat de 2007. Bun. Dar, când a ajuns Muguri Sărescu prim-ministru, tocmai ce mărisem salariile mult corpului militar, pentru că era foarte în urmă și erau probleme. Și chiar nu puteam, în contextul respectiv, chiar nu puteam. Și am mărit. Dar situația noastră financiară nu era bună. Și Fondul Monetar Internațional ne-a dat rău peste degete, Banca Mondială la fel, ce să mai... Eu m-am dus pe 25 ianuarie în Statele Unite ca să semnez parteneriatul strategic intensificat cu Statele Unite, împreună cu Madeleine Albright, dar de fapt motivul pentru care m-au chemat extraordinar de urgent era cu totul altul. Dacă vrei, ți-l povestesc, dar nu acum. Adică acum, dar să termine întâi. Da, sigur, vă ascult. Bun. Și când m-am dus acolo, Muguri Sărescu mi-a spus, dom'le, bun, te duci pentru că te-au chemat, dar dacă tot te-au chemat, că era chemarea venită direct de la Clinton, dom'le, să ne ajute cu povestea asta, că Statele Unite egal Fondul Monetar Internațional ca influență, nu? Mm-hmm. Bun. Și mi-au aranjat o întâlnire cu ministrul de finanțe, trezoreria, nu? Șeful trezoreriei americane. State trezorerii, nu cu el. Ah. Cu deputy, adică adjunctul lui, adică acela care se ocupa de Fondul Monetar Efectiv, Internațional. Da. Bun. Întâlnirea a fost un pic... grea pentru mine, fiindcă m-a dus într-o sală în care erau vreo 10 mese, fiecare cu un computer mai mare cum era atunci, în 2000. Și a zis, vezi tu, în fiecare din aceste computere e pe regiuni, fiecare regiune din lume. Și acolo am toate cifrele pentru toate regiunile, pentru toate țările. Țările din regiunile respective, da. Deci eu știam că veniți și mi s-a cerut să vă ajut, m-am uitat, ce ați făcut cu 4 miliarde de dolari? Veniți acum pentru 100 de milioane. Ce ați făcut? Nici atâta. Ce ați făcut cu 4 miliarde? Era vorba de banii pentru Banc BRCE-ul și Banca Agricolă. Mm-hmm. Ce să fac? Știe absolut tot. Da, dar vreau să spun, am fost într-o situație oarecum similară și am trecut peste ea până la urmă. Și acum... Nu veni să spui, dom'le, stai să vezi că nu ne lasă, că nu știu cum. Ați ajuns în situația asta? Pentru că e o întrebare. Dacă voi nu v-ați făcut datoria, voi politicieni, nu v-ați făcut datoria față de profesori, ei plătesc acum pentru că voi, nu pentru că voi ați fost incompetenți? Ți se pare corect? Pentru că eu asta văd. Dacă problema era rezolvată când trebuia rezolvată, nu mai erau acum, nu mai era problema asta. Mie mi se pare ecuația foarte simplă. Sunt și sfidați. Președintele le-a dat așa un bocanc în gură în momentul în care a spus v-am dat tot ce a cerut și nu le-a dat, adică nu e adevărat.
Vă ascultam cu interes apropo de relațiile noastre internaționale și așa mai departe. Relații la nivel personal chiar unele dintre ele. Și imaginea foarte bună pe care o aveți atunci. În ce măsură credeți că președintele în România mai este ales de aici? Sau mai degrabă e ales de afară? Eu n-am motive să... Am traversat... N-am motive să cred că influența externă, s-a spus că influența americană, în principal, este aceea care a decis cine va fi președintele României. Nu cred asta. Am trăit mai multe campanii electorale. Dar să influențeze într-o mare măsură? Pot să-și exprime, cum e și normal, când ești partener, aliat... Efectiv poate să influențeze? Într-o mai mică măsură sau într-o mai mare măsură? Pot influența într-o anumită măsură. Dar hai să ne uităm. Hai să ne uităm concret. Au reușit să influențeze alegerile în Ungaria? Că Victor Orban a ajuns practic au reușit să influențeze alegerile în Turcia? Acum. Și era foarte important să vină omul. Au făcut-o în toată presa americană. A fost o uriașă campanie în favoarea opozantului Erdogan. A câștigat. Și îți dau atâtea exemple. Și eu dau exemplele astea, dar sunt și exemple așa cum este România. Nu contează. Adică dai exemple de asemenea, așa zici, stai că România nu e așa. Sunt cazuri particulare. Păi și România nu e un caz particular? Păi caz particular în sens negativ. Eu nu înțeleg ce spui. Vreți să fac o demonstrație? Nu, eu spun atâta tot. Că, și repet, că... Păi supragerea lui Oprea la realegerea lui Băsescu ce a însemnat? Nu faptul că s-au întâlnit toți șefii de servicii, de parchete, ca să vadă cum îl scot din nou pe Băsescu președinte, domnule, prietenul dumneavoastră? Băsescu nu ajungea președinte, pentru că Joană nu era un om, în niciun caz, care să nu convină americanilor. Da? Bun, punct. Dar... Deci, dacă Joană era președinte, americanii erau perfect mulțumiți. Ei aveau mână liberă pentru că se le pădea să răși de Băsescu de la americani să facă ce vor ei. Aia care s-au întâlnit acolo. Asta chiar e o speculație. De ce? N-au făcut. Dom'le, eu pot să spun... Noi de ce n-am fost amândoi în sufrageria lui Oprea? Noi doi. Eu nici m-aș fi dus. Păi nici eu, dar de ce n-am fost chemați? Treaba lor. Dar, haideți să spunem așa. Hai. Era suficient ca Mircea Joană să nu facă prostia pe care a făcut-o, era suficient ca să câștige. Asta e altceva. Nu e altceva, asta e dovada că, de fapt, rezultatul era în mâna... Referendumul pentru demiterea lui Băsescu. Românilor. N-au trimis secretarul de stat din America să nu-l schimbe. Haideți, au dat erata ca să schimbe soarta referendumului. Vă dau 100 de exemple. Nu. Și știți la fel de bine ca mine. Acest exemplu m-a frământat și pe mine. Nu sunt... foarte convins că este așa. Eu sunt. Da, ok. Pentru că, de fapt, ceea ce nu trebuia să se întâmple și s-a întâmplat, este că au pus la Ministerul de Interne un om care, atunci când trebuia să dea statistica reală, de fapt, nu statistica, numărul real de votanți, a dat... Și-au invocat alte lege. Nu mă interesează. Era de ajuns, era de ajuns ca să dea și numărul se rezolva, real. Okay. Și era rezolvată treaba. Nici astăzi nu se știe. Oricum. Vreau să ne certăm. Ne certăm. Ne certăm foarte tare și să vă spun de ce ne certăm foarte tare. Bineînțeles că e o ceartă, o chestiune în schimb de idei și e cât se poate de amicală. Ne cunoaștem de 33 de ani. Bineînțeles. Păi, domnul prim-ministru, haideți să vedem ce s-a întâmplat cu România în acești ultimi ani. A avut vreodată o opoziție la Comisia, la Uniunea Europeană? Nu prea. Păi și nu de prea. Ce? Nu. Din cauza asta, pentru că am avut foarte mulți conducători politici pe care nu i-a interesat. Uite, mai fac o afirmație, nu-i prima dată, cred că o fac în oră. Dom'le, pentru un om, pentru un conducător politic, în România sau de oriunde, dar acum vorbesc de România, călăuza, singurul ghid este interesul României. Înțelegi? Eu da. Asta e tot. Și? Asta e tot. Dacă nu e așa, atunci se alege praful, de multe ori. În ultimii 20 de ani când a fost vorba despre interesul României? Păi o analiză de tipul ăsta ar fi o analiză urâtă. Noi asta nu vedeți apropo de sistem care cumva controlează România?
că după ce Iohannis a ieșit și a spus, le-a spus profesorilor dându-le, a figurat un bocanc în gură, marș la clase, pentru că v-am dat ce voiați. Presa zile la rând a început să-i toace pe profesori, iar până atunci erau, dacă nu cu profesorii, să spunem... Eu am observat, într-adevăr, un lucru care e în orice țară democratică, nu prea l-am văzut așa, adică în general, de regulă, presa încearcă întâi să înțeleagă și în consecință să țină partea unui grup de oameni care au dreptate. Dacă n-au dreptate, îi abandonează. Dar aici e mai mult decât evident că e dreptate. Strigător la cer. Bun. Nedreptatea este strigătoare la cer, exact cum am spus. Da. Ori, asta înseamnă că în interiorul presei românești, așa cum este ea, sunt interese, sunt era să zic acum un cuvânt, sunt niște ocultisme de interese. Da. Poate că sunt aici, acolo, nu știu cum să spun, dar și pe mine m-a surprins. Stai, domne, dumneata ziarist, ai munci munca profesorului pe banii ăștia? Corect. De ce să se ducă oamenii? Nu, cariera de profesor a fost în România de un secol și mai mult de un secol. A fost, până să ajungem în anii ăștia, a fost o carieră de onoare, o carieră socialmente foarte respectată și cu un nivel de trai cum să cade. Nu mai e așa. Nu te preocupă lucrul ăsta? Nu. Nu interesează. Apropo de începutul anilor 90, ca să facem așa o incursiune, ne mai întoarcem în timp, putem să facem asta. Bineînțeles. Nu avem nevoie de o mașină a timpului. Că tot vorbeați la începutul emisiunii, imaginea noastră, n-ați candidat atunci, ați făcut o greșeală. Nu cred că în anii 90 v-ar fi spus dumneavoastră Peter Roman, prim-ministru, tânăr, ieșit din comunism, da, cu o România așa cum era, să faceți sau să nu faceți ceva. Nu. Din afară eu am avut, acum, Marius, eu, da. am avut șansa pe care a construit-o în primul rând Revoluția Română. Și eu ca, să zicem, reprezentant... Corect, da. Reprezentant mai mult decât reprezentat. Revoluției, da. Să, și prin datele mele, așa cum gândeam eu, și inclusiv prin datele mele, să zicem, familiale, să pot să construiesc repede prietenii cu mai mari oameni. Da, avantajul știți câteva limbi străine, toți, adică... Dom'le, și așa mai departe. Deci foarte repede, cu François Mitterrand, cu Felipe González, pe urmă, cu Helmut Kohl, cu Giulio Andreotti și mulți alții. Și în alte țări. Bun. Prin urmare, am învățat foarte repede ce înseamnă să fii un prim-ministru într-un ansamblu politic, cel puțin european. Deși am avut o întâlnire foarte interesantă și cu Jim Baker în februarie 1990. Jim Baker n-a vrut să fie președintele Statelor Unite, dar l-a împins de nu știu câte ori să fie. N-a vrut, pur și simplu. Dar a fost o figură extraordinar de importantă în Statele Unite, Jim Baker. M-am reîntâlnit cu el când eram ministru de externe și am avut atunci una din cele mai interesante întâlniri. Bun. Deci, ca să mă întorc, această, să zic, țesătură de legături cu oamenii aceștia m-a făcut să înțeleg și chiar ei m-au învățat cum să promovezi interesul vostru, adică interesul României, interesul tău, ziceau ei. Adică pentru ei interesul lui Petre Roman era interesul României. Punct. Înțelegi? Și chiar m-au sfătuit de multe ori. Și mi-au pus la dispoziție pe Helmut Kohl. A doua zi după ce am avut întâlnirea cu el, am avut întâlnirea la Palatul Peterhof cu toți șefii industriilor germane. Toți.
Dar nu numărul 2. Păi n-au fost... Numărul 1. N-au fost și în avionul lui Iohannis, ăla de 6 locuri. Deci... Păi, ce umor poți să ai? Ce rău ești tu. Păi nu, serios. De, băi, sunt vizite, sunt concedii, sunt vacanțe, pe cuvânt. Bun, mai departe, iertați-mă. Asta înseamnă să fii ziarist. Bun. Iertați-mă, mulțumesc. Deci, am... Ați învățat de la am liderii europeni. Și chiar, chiar ei m-au stimulat și m-au făcut să înțeleg. Pentru că m-au sprijinit. Și bineînțeles că aș fi putut în continuare să fac lucruri și v-au sfătuit, foarte bune. Dar nu ați simțit niciodată că ar veni unul dintre ei să vă spună să faceți într-un fel sau altul, la modul să vă dicteze. Niciodată. Dar niciodată. Păi chiar. Și spuneți-mi și niciodată. Mie. Noi ce în relație... A venit aici Michel Candessu, directorul general, directorul Fondului Monetar Internațional. El a venit în vizită în România în aprilie 1991 pentru... Deci a venit în România, vizită oficială, domne, pentru că erați o figură, pentru că am făcut, am bătut palma, pentru că vorbeați limbi străine. Nu am bătut palma, din partea noastră, sigur că a negociat ministrul de finanțe, care era Eugen toate femeile din România, Eugen vorbeau numai de roman, haideți numai, că și așa mi-a stricat seara, mi-am adus aminte. Punct și de la capăt. Frate, de ce? A venit și Murdoch în 90, da? V-ați întâlnit cu el? Nu, nu. Nu v-ați întâlnit noi? Nu țin minte, nu. Știu că a venit atunci. A venit Murdoch. Eu nu m-am întâlnit cu el, nu mai știu cine s-a întâlnit cu el. Bun. Eu nu. Dom'le, la mine a venit Soros. A, dumneavoastră l-ați adus pe Soros. Nu, el a venit la mine, eu nu l-am adus, eu nu știam cine e. Ce voia, chiar așa? El a venit să spună dacă că vrea să înființeze organizația Societatea Deschisă, Open Society. Și că nu are decât intenția de a ajuta la consolidarea democrației în România. Bine, domnule, foarte bine. Asta a fost tot. Asta a fost tot? Asta a fost tot. Dar de ce a ținut neapărat să vină personal? Păi dacă nu venea personal, ajungea la mine. Păi nu, nu să vină personal la dumneavoastră. Păi pentru că vrea, el înființa Open Society peste tot. În toate fostele țări. Și de ce trebuia să vină să vorbească cu primul ministru? Ca să, mă rog, ce să impresie v-a făcut Soros? Vrei să spun adevărul sincer? Da. Dar poate că sunt influențat de... Lăsați. De ceea ce s-a întâmplat ulterior. Nu mi-a făcut nicio impresie. Serios? Da. Adică, eu nu am avut ocazia să văd... A fost Maica Tereza la mine, care m-a pus la pământ. Ca om, ca personalitate, da. Da, m-a pus la pământ. De exemplu, și multe... De ce? Cu ce? Care a fost discuția? Așa. Prin felul ei de a fi? Prin felul ei de a fi. Da, m-a pus la pământ. Și Soros ăsta nimic? Nu. Cum se spune? Soros sau Soros? Sincer, nu. Nu știu. Americanii zic Soros. Dar ce a făcut ulterior el? Conduce lumea, am înțeles. Conduce, nu e nici vorbă. Deci nu conduce Soros lumea, cred. Deloc. Dar cine o conduce lumea? Cine conduce lumea? O conduc Statele Unite, acum și China. Și Soros ăsta deloc? Deloc, zero. Am avut o întâlnire acum vreo 6-7 ani, cred, cu Clubul de la Madrid. Adică această organizație a unor foști președinți, foști prim-ministri, suntem 103-4. Nu funcționează atât de bine pe cât ar fi putut să funcționeze. Sau a funcționat. Și ne-am întâlnit cu Soros pentru niște proiecte pe care trebuia să le finanțeze el. Dom'le, și eram totuși 20 de foști președinți, foști prim-ministri, unul și unul. Și el a zis în cuvinte, în cuvinte un pic mai elegante, mai diplomatice, că e de acord, dar trebuie el să fie în charge, că el conduce ce vor fi programele. Și l-am trimis la plimbare. Poftim? Uite așa cum spun. De unde atâta tupeu și cu ce ocazie? Și l-am... Păi el în calitate de ce era? Dom'le, l-am trimis la plimbare. Adică, deși aveam nevoie de banii lui pentru treaba asta, am zis, dom'le, asta nu se poate. El a venit să spună... Da, dom'le, finanțez... Finanțez, dar să faceți ce vă spun eu. Dar trebuie să fie programele dezvoltate așa cum gândesc eu. Și asta s-a fost. Și l-ați trimis personal la întrebare sau mai mulți oameni care erați acolo? Toți în unanimitate am zis, nu vrem. Păi încă e bine. Și n-am făcut. Păi încă e bine atunci. Și n-am făcut. Încă e bine. Cine conduce lumea? O mulțime.
O mulțime, o mulțime. Uite, am citit acum o carte, pentru că scriu și eu o carte, încă una. Îți spun titlul ei. Vă rog. Domesticirea incertitudinii. Mă lăsați până data viitoare să procesez și vin cu o reacție. Domesticirea incertitudinii. Poate fi domesticită incertitudinea? E un oximoron, da. Eu cred că da. Cred că într-o anumită măsură. Bun. Dar am citit o carte splendidă care mi-a lăsat-o tata și n-am citit-o cu adevărat până acum. O carte scrisă de un mare istoric francez, André Fontaine. Și este istoria războiului rece. De la 1907, are două volume, de la 1917 la 1945 și de la 1945 în 1990. Istoria războiului rece, André Fontaine, o carte superbă. Bun. Apropo de cine conduce lumea. Și din această carte, care este de o minuțiozitate formidabilă, toate documentele legate de toate frământările, o uriașă incertitudine, aspră, din 33 până la izbucnirea războiului, până în 40, da. Dom'le, e plină de oameni care cred că conduc lumea și care nu conduc nimic. Frumos spus. Acum cine crede în momentul ăsta că ar conduce lumea? Nu, acum lucrurile s-au mai simplificat într-un anumit fel. Cine a câștigat războiul rece? Războiul rece, sigur că l-a câștigat lumea liberă. Occidentul, fără îndoială. E mai mult decât evident. România a pierdut în urma la războiul rece sau a câștigat? Eu cred că a câștigat. Eu cred că e foarte, foarte important. Asta ne-am dorit, asta am vrut, pentru asta ne-am luptat. Suntem o țară liberă. Gorbaciov, cum ne construim noi țara, e treaba noastră. Haideți să vă iau la un tir de întrebări, așa că mai avem puțin timp și trece repede. Gorbaciov a trădat Uniunea Sovietică? Nu. El n-a mai putut stăpâni. Controla. N-a mai putut stăpâni de dezarticularea, dacă nu chiar dezagregarea economică. Care este poziția României în relația cu Ucraina? A mea sau a României? A României. Avem o poziție în momentul ăsta? Nu. Păi avem o poziție. De susținere. Aia e clară, că nu avem o puteam să fim altfel. Cu toate că, uite, Orban e. Nici el măcar nu e. Dar celelalte oricum. Chestiuni dar pe mine nu poate să mă facă nimeni niciodată să admit că în politica mondială nu are ce căuta decât cinismul agresiv și niciun fel de rațiuni morale. N-are, niciodată nu accept. Și din cauza asta îl detest pe Vladimir Putin, care distruge și Rusia. Asta e clar. Și sunt de partea Ucrainei. Asta simplu e clar. Spune tot. Eu vorbeam de relația României în relația României cu Ucraina în afara acestei chestiuni are niște elemente care nu s-au lămurit nici când am semnat acordul de bună vecinătate pe care americanii îl doreau foarte mult, Clinton îl dorea foarte mult, dintr-un motiv foarte simplu, și anume ca Ucraina să renunțe, și iată că a greșit, nu Clinton, ci Ucraina. Ucraina să renunțe la arma nucleară. Dacă Ucraina avea acum arma nucleară... Doamne ajută, bine că a renunțat. Dacă Ucraina avea acum arma nucleară... Asta ne mai trebuie. Putin nu mai declanșa nimic. Asta e impresia mea. E posibil, nu știu. E posibil. Dar ei au renunțat pe baza unor garanții semnate de Putin. Ok. S-au întâlnit acum se poate Iohannis cu ăsta, cu Zelenski, s-au întâlnit acum la... Castelul Mimi. Bulboaca. La Bulboaca. Am fost Bulboaca acolo. Sau Bulba? Bulboaca. Eu știu de... Castelul Mimi. Mimi a fost un guvernator al Basarabiei din partea... A fost un guvernator după ce el a avut un rol important. Eu am fost la Castelul Mimi. După ce Mimi a avut un rol important când s-a dus la Consiliul Basarabiei să ceară unirea cu România. Bun. S-au întâlnit acolo Iohannis cu Zelenski. Uh-huh. Au semnat nu știu ce acord. A, nu știu. Nu s-a vorbit despre brațul Chilia, care deja este... Nu poți să vorbești, în momentul când situația este cum este cu războiul acesta, nu poți să te ocupi de problemele celelalte în simultan cu celelalte, pentru că sunt probleme care țin de război. Toată întâlnirea de acolo
Da, toată întâlnirea de acolo era legată de, de Ucraina. Acum, păi ca să ne, întoarce, să ne întoarcem la problema brațului Chilia. Există sau exista... Problema cerealelor, problema... Nu, există o presiune, inclusiv pentru transport militar. Ceea ce România o fi făcut, nu o fi făcut, uite, nu mi-e clar. Ceea ce România trebuie păi să de ce facă. Nu vă e clar? Păi nu știu. Păi vă spun eu, pentru că România de multă vreme, e un stat secret la secret tot ce fac. România, adică autoritățile române, aveau... Fostul dumneavoastră angajat ăsta, cum îl cheamă, de la externe, încă n-a dat publicității acel acord pe care l-a Aurescu. Semnat. Da, Bogdan Aurescu. El este deasupra statului român. Nu poate fi. Ba da, este. Nu poate fi, dar... Deci dumneavoastră, dacă vă cerea oricine din presă un document pe care l-ați fi semnat în calitate nu pot de prim-ministru, în 5 minute dădeați documentul, domnul prim-ministru. Mai puțin cazul, nu. Când ar fi fost clauze de ordin militar. Stați o secundă. Documente secrete. Aici vorbesc de clauze militare. Clauze militare. Aici e vorba de un acord pe care România l-a dat Ucrainei să navigheze navele terțe pe brațul Chilia. Un an jumătate nu ne-a dat. Asta nu pot să înțeleg de ce. Nu știu de ce. Chiar ce să ieșim? Ce. Păi nu ieșim, că nu avem... Nu știu de ce. Haideți să vă dăm. Ne dau afară din local. Aoleu, ce urât. Haideți să vă citesc asta. Poate înțelegeți dumneavoastră, că aveți experiență. Eu sunt ziarist, reporter. Marcel Ciolacu și Nicolae Ciucă, anunț comun pentru profesori. Își asumă un angajament politic pentru educație. Pe cu asta am început. Stați o secundă. Premierul Nicolae Ciucă și liderul PSD Marcel Ciolacu, viitorul premier al României, au făcut, nu știu dacă va fi viitor, mă rog, au făcut un anunț comun prin care arată că în ședința de guvern de joi va fi adoptat un memorandum pentru a consfinți faptul că educația devine o prioritate pentru guvern. Stați o secundă. Asta este o știre și citesc acum pe G4 Media, altă știre. Liderul PSD Marcel Ciolacu îl contrazice public pe premierul PNL Nicolae Ciucă la nicio oră după anunțul memorandumului pentru profesori. Nu este un acord politic al coaliției, ci un angajament între noi doi. Domnul președinte. Domnule, nu spun aici că e o ședință de guvern? Guvernul e al lui mama? Și oricum, fiecare dintre ei sunt liderii celor două partide. Ori sunt, ori nu sunt. Care sunt într-o coaliție. Nu, care sunt într-o coaliție în calitate de președinții a celor două partide. Celor partide. Președintele PSD, Marcel Ciolacu, ne dau afară. A declarat că nu a fost niciun acord politic încheiat între membrii coaliției de guvernare. Dar de ce să le dea pe noi afară? Păi că vin alții. Păi nu, mai bine să dea afară pe alții. Pe alții, da. În privința adoptării memorandumului pentru salarizarea, pe ce e un angajament al meu și al domnului prim-ministru Nicolae Ciucă. Mm-hmm. Domne, pe bune. Adică explicați-mi și mie. Nu, chiar nu e de râs, ci nici măcar de zâmbit. Astea sunt lucruri care... Premierul Ciucă scrisese pe Facebook în urmă cu nicio oră că ne-am asumat astăzi, printr-un acord politic al liderului coaliției de guvernare, garanțiile... Solicitate ridicată. Haideți, domn prim-ministru, lăsați-mă cu România. De ce să lăsați cu România? Nu trăim în România? Uite, astăzi am citit Platon. Da. Platon, 25 de secole, spunea, ce e patria? Patria e cea care ne-a născut, patria e cea care ne hrănește, patria e cea care ne crește, patria e cea care ne ține în viață. Întrebați-i pe ăștia, o să spună domnule, patria. Platon, 25 de secole. Patria suntem noi, o să spună ei. Veți candida? La ce? La președinția României. Fii cu minte. Păi de să vă zic, eu sunt foarte cu minte, până când mă enervez. Păi de să vă zic așa. În 92 n-ați candidat. Păi de să vă dau de ce. Să-mi pun și o cernală la stilul ăsta. 92 când ați ieșit președinte n-ați candidat, da? Păi tocmai acum, în 2024, când șansele sunt de 1000 de ori mai mici, după o viață dedicată politici, în politică, unde ați avut toate funcțiile... Și după ce am declarat că nu voi mai intra în politică? Nu, păi nu, a fi președinte României nu e vorba neapărat de politic. Hai să fim serioși, totuși. Ai un pic dreptate. Păi și atunci? Ai un pic dreptate. Haideți să anunțăm candidatura și vedem după niet. Aia. Poftiți? Niet. Dar de ce a zis în rusește nu? Putea să ziceți... În franceză, știți franceză, știți italiană. A zis în rusește autoritate. Gura păcătosului. Mulțumesc de fiecare dată. Dar n-avem timp. Că până ne încălzim, până începem... Nu, dar am înțeles că mai facem una împreună cu maestru. Da, bineînțeles că facem. Facem noi, facem. Dar din când în când venim să vorbim de starea ționist, ne certăm amândoi. Da. Că dumneavoastră ați căpătat o delicatețe pe care nu aveați
în anii... Nu, aveați diplomația, dar erați mult mai... Adică mai cu bisturiu. Acum parcă tăiați cu disecția unei broaște cu vârful de ac, serios. Când tai cu lama e mai rău decât cu bisturiu. Cine știe, cunoaște. Mulțumesc mult, a fost domnul Peter Roman, fost prim-ministru, spuneam, lipsește doar în palmares asta cu președinte, avem timp până la anul. Sunt 4 rânduri de alegeri. Da, e o chestie istorică. Da, e drept. Este, e o, va schimba mult România o congruență. Anul 2024, domnule prim-ministru? Poate să schimbe? Nu, vezi, asta este. Aș spune mai degrabă că nu, dar s-ar și putea. S-ar și putea, dar ceea ce vedem acum arată că nu, niciun caz. Mulțumesc mult de tot. Ne vedem mâine cu domnul Hartman, orele 20, aici la gandu.ro. Marius Tucă Show, am înțeles că se cheamă emisiunea. Mulțumesc mult de tot. Și în curând, uitați să-mi spun, o să ne întâlnim și cu Valentin Stan. Sunt foarte multe mesaje. Nu ne-am potrivit programele, dar sigur profesorul Valentin Stan va fi la Marius Tucă Show. Mulțumesc mult. Țineți aproape.